De ce sărbătorim Boboteaza? De ce sărbătorim Boboteaza și ce s-a întâmplat cu adevărat la botezul lui Isus? De ce crucea ajunge în ape înghețate, iar oamenii păstrează aghiasma ca pe ceva care nu se discută? Ce s-a pierdut și ce a rămas neschimbat în toate aceste ritualuri? Hai să descoperim împreună capitolul 1, de unde pornește totul. Totul începe în Siria, în orașul Antiohia, în anul 387 după Hristos. Aici, Ioan Gură de Aur, unul dintre cei mai influenți predicatori ai creștinismului timpuriu, rostește o predică despre botezul lui Isus și explică de ce credincioșii marchează ziua de 6 ianuarie. Este un reper clar, cu dată, loc și persoană, care arată că sărbătoarea există deja și are o formă bine definită. Predica nu transformă credința în spectacol. Prezintă un fapt. Oamenii vin la biserică pentru 6 ianuarie, iar botezul în Iordan este centrul atenției. Nu avem descrieri despre cruci aruncate în ape reci sau procesiuni, dar există o practică stabilă și recunoscută. Cum a ajuns acest obicei să plece dintr-un oraș din Siria și să se răspândească în toată lumea creștină? De ce această dată a rămas neschimbată până azi? Capitolul 2. Cum evoluează? După Antiohia, direcția se schimbă în Turcia, în orașul Constantinopol, în anul 381 după Hristos. Aici, Grigorie de Nazianz rostește o predică despre teofanie și leagă în mod public 6 ianuarie de botezul lui Isus. Momentul fixează sărbătoarea într-un oraș care influențează administrația, teologia și viața credincioșilor din întregul răsărit. De acum, nu mai este un reper cunoscut doar în comunități locale. Devine o practică vizibilă și repetată, susținută de o voce recunoscută în întreaga lume creștină a vremii. În Israel, în orașul Ierusalim, tot în anul 381 după Hristos, Egeria notează slujbele legate de începutul lunii ianuarie. Descrierea ei arată clar că pelerinii vin pentru sărbătoare și participă la slujbe în locurile legate de viața lui Isus. Este dovada că sărbătoarea nu se rezumă la dezbateri teologice sau la texte predicate. Oamenii merg acolo, se roagă și recunosc ziua ca reper anual al botezului. Practica devine publică, observabilă și ancorată într-un program clar. Capitolul 3. De ce persistă? La Al-Mahtas, în Iordania, în ziua de 6 ianuarie 2024, Boboteaza are loc exact acolo unde tradiția fixează botezul lui Isus. Slujba este condusă de clerici ai Patriarhiei Ierusalimului, iar preoții folosesc rânduiala păstrată de secole. Oamenii vin din mai multe țări pentru a participa la sfințirea cea mare a apei, iar prezența lor arată că ritualul nu s-a rupt de originea sa. Nu există spectacol, ci continuitate și repetiție controlată. Coborârea spre malul Iordanului, rugăciunile și binecuvântarea apei sunt observabile și documentate în fiecare an. Acest loc nu este muzeu, ci spațiu activ. Instituțiile religioase organizează accesul, fixează ora și stabilesc desfășurarea slujbei. Pelerinii revin pentru că văd aceeași dată, același ritual și aceeași apă curgătoare care leagă trecutul de prezent. Preoții păstrează formula liturgică, comunitățile o acceptă, iar tradiția rămâne verificabilă chiar astăzi. Dacă în unele orașe din România sau din alte țări ritualul se adaptează la râu, lac sau mare, la Almactas, structura rămâne constantă și vizibilă. Aici se vede mecanismul, un loc fix, o instituție activă și oameni care se întorc. De aceea Boboteaza persistă și rămâne parte vie a prezentului, nu o amintire. Concluzie. Știm unde apare prima dată data de 6 ianuarie, cum devine sărbătoare publică și de ce se păstrează astăzi în locul botezului lui Isus. Dar ce face ca același gest să fie încă repetat, fără să își piardă sensul?
Dacă timpul schimbă tot, de ce apa rămâne punctul unde oamenii se întorc? Tu crezi că apa păstrează ceva?